Vă salut, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Acesta este un video mai special pentru că prima dată nu mă gândeam să nu-l filmez, dar am zis că vă pot arăta și această parte a vieții, și anume puii care se nasc cu handicap, cu probleme, pui de prepeliță în acest caz, pentru că asta am pus la incubator și o parte din puișori au ieșit cu handicap, cu picioarele în spate, cu picioarele crăcănate, cu mai multe degete, diferite deformațiuni, să le zic așa. Unul care se rotește, acesta alb, se învârte așa ca blegu și nu, ia uite, nu-și poate găsi control, nu se îndrăvenește. Dacă am să încerc eu, deși am încercat deja să-l ridic, nu se poziționează. Sunt mai multe mutații, să le spunem, că sunt niște mici mutații. Cauza poate fi diversă. În primul rând ar fi consanguinizarea puilor, părinților, și puii apar cu probleme. Doar că la mine nu cred că ar fi cazul de consanguinizare, deoarece am luat prepelițe din două linii diferite, de la doi crescători diferiți, și le-am încrucișat. Dar posibil ca câteva exemplare din cele pe care eu le-am băgat la grămadă să se fi consanguinizat între ele, să fi călcat masculul una, două femele care au fost la rândul lor consanguine din frați de mai multe generații. Majoritatea puiilor pe care îi am sunt sănătoși, un procent de peste 70%. Am pus, ca să vă spun, un număr de 184 de ouă. Au ieșit până în momentul de față, că mai sunt în incubator vreo 10-12 ouă. Le-am verificat să văd care este procentajul. Am avut 15-16 ouă limpezi pe care le-am scos, le-am verificat. Aici sunt majoritatea cojilor, adică toate cojile, ouăle bune sau care nu au fost bune. Am avut vreo 14 pui care au murit sufocați în ouă, adică au ieșit cu cioculețul, uitați aici, și după care sau vedeți aici un cioculeț la suprafață și așa au murit. Gălbenușul, lichidul din interior s-a scurs și le-a înfundat ciocul, s-a lipit acolo, s-a făcut ca un clei. Oul a fost rostogolit de către ceilalți pui de frații lui aici, la grămadă. S-a rostogolit cu fața în jos, cu cioculețul în jos, și s-a scurs și l-a sufocat. O parte din puișori am scos și am pus aici în pungă, care sunt morți, adică au fost morți nouă și aș putea să-i scot pe toți, dar nu stau să-i iau la rând pe fiecare. Mi-am pus câțiva care i-am scos foarte ușor pentru a-i da ca și hrană șerpilor, pentru că sunt niște piticăni și am niște șerpi mai mici care sunt în creștere și au nevoie și de hrană. Și cursul vieții, șerpii mănâncă șoareci, pui de găină și așa mai departe, morți. Deci nu-i dau viu, le dau morți. Dacă am, de ce să nu le dau? Sunt șerpi, după cum știți, pentru cei care mă urmăresc, șerpi ca și animal de companie, nu sunt șerpi din România, sunt șerpi din străinătate. Aceea e una din pasiunile mele, tot legate de animale, dar nu intrăm la acel subiect. Ca idee am vrut să vă zic că nu risipesc mai nimic și încerc să pun acei pui deoparte pentru a servi mai departe ca hrană altui animal. La fel, deci acum hai să vorbim despre aceste păsări. Observați, acesta zice că e o bărcuță, cum are picioarele în spate, are toate degetele, adică are degetele normale, dar comparativ cu celălalt din spate, care efectiv zici că stă ca o broască și are și picioarele și strâmbe și deformate și mult prea multe degete. Lângă el a venit 1, 2 care sunt sănătoși, dar încă sunt uzi pentru că abia ce au ieșit. Uite, și ăsta sunt puișori, aici sunt amestecați. I-am pus ca să se încălzească. Sunt și pui sănătoși și pui cu... Am fost o secundă întrerupt, a venit Nicolas, după cum spuneam. Am aici și pui sănătoși și pui nesănătoși.
care n-am de unde să știu cum o să fie, dar i-am lăsat, le dau o șansă să văd care își revin, cum ar fi acești crăcănați, ar avea o șansă să-și revină. Nu e din cauza faptului că îi țin pe această plasă, pentru că aici trebuie să stea. Dacă i-aș pune doar pe sita de dedesubt, ar fi cu probleme și mai mari, pentru că le-ar intra piciorușile pe dedesubt. Doar că, pur și simplu, ei nu vor rezista. Vor muri oricum, indiferent de ceea ce le fac. Uite, văd că nici degețele nu le poate ține foarte bine acel crăcănat. Și văd că, automat, a mai avut o serie. Fuseseră 3 cu defect de la... A început să țiuie aparatul. Am avut o serie data trecută în care fuseseră doar 3, dar fusese și un număr de 46 de ouă și 3 cu defect. Aici, bineînțeles, din 184 de ouă, vreo 110 sănătoși până în momentul de față și undeva la vreo 10 din ce văd eu cu defect. Plus vreo 15 morți, vreo 15 ouă infertile și mai aștept câteva, nu mai știu. Cam aproximativ pe acolo. Ia uite-l pe ăsta. Se luptă, sunt niște mici luptători, dar sunt pui cu defect, care n-au nici o șansă la viață, cel puțin aceea. Singura șansă pentru aceștia care ar fi crăcănați ar fi varianta să le bag piciorușele în spirt, să se întărească, la fel ca la bobocei. Știți, pentru cei care au fost învățați din bătrâni. Dar sunt, credeți-mă că am mai încercat varianta asta și mulți nu-și revin pentru că sunt slabi, așa sunt ei cu defect, nu s-au împlinit sau chiar de sunt împliniți, nu se mai vede bine, chiar de sunt împliniți, nu sunt ei ce trebuie. Și nu vor fi niciodată ce trebuie, ca și pasăre din specia din care face parte. Se pare că am 1-2 acolo broscuțe. Mi-e milă de ei, să vă spun sincer, îmi pare rău, dar ăsta e cursul vieții. Unii trăiesc, unii mor. N-ai cum să-i controlezi pe toți. Eu îi voi lăsa aici să se încălzească în incubator. Momentan nu sunt în incubator, dar și aici sunt vreo 28 de grade, deci nu se întâmplă absolut nimic în încăpere. Deci cred că ar fi 2 crăcănați din ce văd și 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 și ăsta, sau ăsta abia se zdrăvenește. 7. Mai e unul în spate aici care văd că are ceva probleme la piciorușe. Uite, acum l-am văzut. Stai să îl scot și îl pun la lumină. Da, și ăsta e foarte mic. Uite, ăsta din stânga e de 2 ori mai mic decât cel din dreapta. E foarte mic. 7, 8, mai e unul crăcănat. Cred că am vreo 8 care sunt cu ceva defect. Da, e un număr mic, dar destul de mare în același timp, că stai să te gândești că sunt 8 pui. N-am ce să le fac. Cel mai probabil din aceștia care n-au reușit să iasă din ouă au fost toți pui cu defect, pentru că aceștia nu prea au putere să spargă coaja sau să împingă din cauza că n-au picioarele formate, poziționate corect. Am găsit chiar unul pe care l-am desfăcut undeva pe aici, nu mai știu exact care, nu mai are rost, cu ciocul strâmb deformat. Era spart oul, încercase să iasă, dar n-a avut puterea necesară din cauza că avea defect. De aceea, acești pui nu prea este recomandat, oricât am încercat să-i salvăm, să-i hrănim noi, să-i punem separat, cresc puțin și după care mor. Slăbesc brusc și te vei trezi că au murit. Se vor chinui și cel mai bine este să le curi suferința. Și nu vreau să vă mint, dar asta voi face și eu, că nu au nicio șansă la viață acești mici indivizi care sunt cu defect. Inclusiv ăsta care are picioarele sănătoase, pare sănătos, dar uite că nu va sta. Ceva îi lipsește, ceva nu e ok în corpul lui. Poate nu e destul de înzdrăvenit. O să-l mai las până mâine, că poate se înzdrăvenește mai repede. Mâine dimineață îi voi lua. Și mâine dimineață mă și încurc, e destul de târziu și toată ziua am muncit azi. Mâine de dimineață îi voi separa care trăiește și care nu trăiește, n-am de unde să știu. Dar majoritatea de aici mai sunt încă vreo 15 sănătoși și aștept să mai ciocnească de acolo, din incubator, ouăle care sunt. Da, deci pentru cei curioși câți puișori mi-au ieșit,
un număr de aproximativ 130 și ceva, cred că o să iasă în total, 100, până într-o 140. Au fost deci aproape toate ouăle, în afară de 15 au fost limpezi, un randament de peste 90% de ouă bune și un procentaj de minim 75% de eclozare. Uite încă unul care se dă pe spate. Ăsta zici că face pluta. Nu știu dacă are probleme, nu știu dacă e slăbit. Da, nu-i mai las, îi pun în incubator. Mâine vedem ce va fi. Pe viitor o să vă țin la curent cu alte informații despre puișorii mei. Puișori de pepeliță, jumbo gold, polară și chinezească, dar sunt mix, amestecați, încrucișați. Nu uitați să vă abonați la canal, un like dacă v-a plăcut videoclipul și ne vedem data viitoare. Pa, pa!